tuturor, noi este și bine ați venit la un nou episod în care o să jucăm un skate party. Bun, în acest episod aș vrea să nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place. Ok. Să-i dăm drumul. Să dau fundal mai încet. Să dăm drumul. Mi-am părea să fac din joculețul ăsta pentru că e foarte tare. Nici nu mă interesează. Oh yeah, gotta love the style. Rocking and rolling. Să începem! Ok. Să sperăm că mă aud foarte tare pe fundal. Pentru că n-aș vrea să mă aud încet ca în celelalte episoade, desigur. Și să-i dăm drumul. Haide să jucăm. Acum o să fac o super schemă. Yeah, that's how I do it. Asta și aici o să vă placă. Și vreau să mergem la un loc foarte frumos. Acum să mergem la locul ăla foarte frumos. Dar mai întâi vreau să facem ceva. Așa. Și uitați-vă aici. Și știți de ce îmi place mie aici? Hai să vedem. You're on a roll. At least you're having fun. That's what it's all about. Damn.
about. You're on a roll. Good job. Do this. Oh, da, aici am dat mine. Do this. Oh. Da! Suntem cei mai buni! Da, acum vreau să mai vă arăt ceva care să vă placă foarte, foarte, foarte mult. Intrați la aici și de aici. Știți voi de să intrați acolo la căsuțele alea, este aici un punctuleț. Dar acum se încarce. Bun. De aici apăsăm aici. Bun. Și de aici. Aici sunt filmările mele. Ai, mă enervează când filmez, se blochează telefonul. Da, intrați aici, dați la ultimul acolo și o să vedeți voi ce vă apare. Dați pe primul și o să vedeți, mai e și un horror și puteți să vă mișcați ecranul. Dați aici, dați jos, jos, jos de tot, pe ultimul apăsați acolo și cam atât. Bun, sperăm că v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să vă abonați și să dați un like și în data viitoare, pa, pa!